Rolul fizioterapeutului este, pe baza diagnosticului medical, de a întocmi un program de recuperare fizică. În primul rând, noi aici încercăm să înțelegem ce presupune acea afecțiune împreună cu părinții, din punct de vedere al sistemului locomotor, exact unde ar fi nevoie ca acel copil să lucreze împreună cu noi și, mai departe, să elaboreze un program de recuperare fizică, spunând prin kinetoterapie. Și aici vorbim despre durată, adică cam cât de mult ar avea nevoie, de frecvență, de câte ori pe săptămână ar trebui să vină, 2 ședințe, 3 ședințe, da? Și exact ce anume avem noi nevoie. Ce vă pot spune este că aici există o sală de kinetoterapie modernă, care corespunde tuturor cerințelor de care acești copii au nevoie pentru o recuperare eficientă. Ca și moment optim de începere a recuperării, eu personal instruiesc și părinții care au copii care rămân imobilizați la pat, învăță anumite exerciții, anumite mișcări ușoare, tocmai pentru a preveni aceste probleme ale imobilizării, după care ce vă pot spune este că trebuie început cât mai repede de putință pentru a avea o eficiență crescută.